Salutare, dragi prieteni! Dacă ați urmărit materialul video trecut în care vorbeam despre timpul liniar și profeția din Apocalipsa 13, am rămas la detaliul specificat cum că această fiară cu 7 capete și 10 coarne, cu asemănări de leopard, urs și leu, ar primi putere timp de 42 de luni. Mulți exegeți și teologi au căzut în capcana de a interpreta timpul și a-i atribui raporturi zi-an pe baza afirmației din 2 Petru în care se spune că pentru Domnul o zi este ca 1000 de ani și 1000 de ani ca o zi. Această capcană a făcut pe unii precum William Miller să interpreteze profeția din Daniel 8:14 prin raportul o zi egal un an. Alții au considerat o zi este egal cu 1000 de ani. Și astfel au înțeles creațiunea în 6 zile din Geneza, care însemna de fapt creațiunea în 6000 de ani. Alții au luat timpul literar, considerând că cele 6 zile ale creației sunt literare și este de o săptămână literară și au încorcat burcanele rău de tot când s-au încumetat să dea timp de execuție a profețiilor pe diferite raporturi de timp. Astfel, împlinite profetice nu s-au adeverit conform așteptărilor și au apărut dezamăgiri sau repoziționări și noi interpretări. Alții mai sârguincioși au luat calendarul maiaș și au făcut predicții catastrofale a căror împlinire fie a eșuat, fie a trecut neobservată din pricina așteptărilor eronate de împlinire. Astfel, dar, în acest material video, vreau să lămuresc într-o cheie de interpretare ezoterică limbajul simbolic al profeției. În Biblie avem multe texte profetice scrise în limbaj simbolic. Ar fi prea mult să ne raportăm la fiecare dintre ele într-un singur material, așa ca acesta, și ar fi prea puțin și superficial să facem o generalizare. Astfel, dar, pentru această dată, ne vom referi strict la textul din Apocalipsa 13, în care fiara descrisă aici, despre care am vorbit în materialul video anterior, spune că va primi putere să stăpânească 42 de luni. Ce sunt sau ce înseamnă acest 42 de luni? În primul rând, trebuie să luăm în calcul faptul că un text spiritual are multiple niveluri de înțelegere. În al doilea rând, trebuie luat în calcul timpul cosmic și timpul galactic. De exemplu, dacă am locuit pe Soare, o zi acestuia înseamnă în medie 27 zile pământești, pentru că ziua nu este exactă ca pe un corp solid, pentru că Soarele fiind un corp gazos, elementele au grade diferite de rotație. Soarele se învârte în jurul galaxiei Căii Lactee, iar o singură rotație a întregului sistem solar în jurul Căii Lactee se face în circa 225 de milioane de ani pământești, ceea ce înseamnă, de fapt, un an galactic. În al treilea rând, contextul cultural al scriitorilor limita o astfel de scară de raportare. Și în al patrulea rând, trebuie să luăm în calcul interpretarea simbolică a textului. Astfel, dar, dacă interpretăm cronologic profețiile, intrăm într-o mare capcană în care mulți exegeți cercetători ai acestor texte
au căzut. De ce capcană? Pentru că textul sacru nu prezintă nici astronomie, nici geografie, nici istorie, nici previziuni baba vangastice sau nostradamusie. Nu? Am explicat în expunerea video anterioară faptul că timpul nu este liniar, conform noilor descoperiri ale fizicii cuantice, și deci nu pot fi prezise evenimente din viitor atâta timp cât există posibilitatea ca într-o matrice evenimentele să poată schimba într-un infinit de variante și astfel se poată schimba atât viitorul cât și trecutul. Există și filme, și nu puține, care încearcă să prezinte acest aspect al saltului în timp, însă din punct de vedere al textului profetic. Interpretarea simbolică, corelată cu alegoria și simbolismul numeric, face ca valoarea lui să capete sens și ajutor pentru sufletul meu acum și nu pentru altcineva și nu în viitor sau în trecut. Dacă textul ar vrea să-mi spună de evenimente din viitor sau trecut, ori prezent, ar folosi elemente concrete. Însă limbajul alegoric și simbolic face ca textul să aibă valoare personală aici și acum. În acest context, dacă descrierea fiarei este o alegorie simbolică, de ce nu am luat și timpul de 42 de luni tot în interpretare simbolică numerică? În Biblie, numărul 7 înseamnă perfecțiune. Este un simbol. Numărul 12 înseamnă guvernarea divină. Iar 40 înseamnă perioadă de încercare. Poporul Israel pribeghește în pustie 40 de ani. În timpul potopului, ploaia a căzut 40 de zile și 40 de nopți. Perioadă de încercare. Moise a stat pe munte 40 de zile și 40 de nopți, timp în care poporul a fost încercat și a alunecat în idolatrie, ca apoi să vină blestemul peste ei. Iona predică 40 de zile în cetatea Nive, timp în care oamenii cetății au cunoscut o reală transformare. Iisus stă 40 de zile în pustie, în care înfruntă ispitele satanei, după care iese biruitor. De câte ori vedem menționat în Biblie numărul de 40, acesta este legat de câte o perioadă de încercare, de inițiere și de transformare. În textul nostru avem un număr compus din 40, perioadă de încercare, probă, test, și 2, care înseamnă echilibru și stabilitate. Dacă ar fi să facem o rescriere a textului spre o înțelegere mai concretă, aceasta ar suna cam așa. Ce am văzut, ridicându-se din popor, o imensă revoltă ce a dat peste cap tot sistemul politic și religios al lumii. Această nemulțumire și lipsă de încredere în conducerea statală a dezvoltat un sistem ce seamănă cu monarhia, dar se bazează pe principiile oligarhice și comunică prin mijloace sofisticate de autoritate. Acest sistem primește putere din partea sistemului totalitar al răsăritului și va acționa până noua generație se va așeza pe noi principii de guvernare, chiar dacă în atingerea acestui scop va trece prin foc tot ce nu poate fi reformat. Iată cum perioada de timp devine o perioadă simbolică ce ține de făptuirea unui scop și nu de o cronologie a vremii. Ca să dau câteva exemple, în acest sens, mă voi folosi de cea mai banală activitate din bucătărie când e vorba de fiert fasolea. Orice gospodină știe
în mare cam cât îi trebuie pentru a prepara o anumită mâncare. Când e vorba de fasole, aici timpul variază. Pentru că fierberea poate dura 30 de minute sau 3-4 ore. Ce anume face diferența? Calitatea fasolei, calitatea apei și mulți alți factori. Și totuși, în definitiv, rezultatul final nu e prea diferit dacă fasolea fierbe în 30 de minute sau în 3 ore. Un alt exemplu, ceva mai filozofic și mai ezoteric, este referirea la definitivarea pietrei filozofale, care se precizează că întreg procesul durează circa 3 ani jumătate. Însă aceasta este o perioadă simbolică, pentru că timpul fizic de realizare a ei durează 7, 8 sau chiar 12 ani sau mai puțin de 3 ani. Factorii ce influențează acest proces, de asemenea, sunt multipli și de aceea, ca și în cazul fierberii fasolei, nu timpul decide procesul final, ci semnele specifice. Fasolea își dezbracă folia protectoare, piatra filozofală își schimbă culoarea și așa mai departe. Cifra simbolică de realizare a unui proces transformațional de la o stare veche la una nouă este reprezentată de 3,5. Adică 3 ani jumate. Atât este și timpul în care Iisus și-a săvârșit lucrarea pământească până a pecetuit-o cu sânge. În Daniel, capitolul 7, descoperim o fiară tot cu 10 coarne care asuprește sfinții timp de o vreme, 2 vremi și jumătate de vreme, adică 3,5 unități de măsură. Nu sunt numiți nici ani, nici zile, nici ore sau luni, ceea ce denotă faptul că e vorba de unități de măsură ce se referă la definitivarea unui scop și nu la o măsură cronologică de timp. Și acum, dacă împărțim cele 42 de luni la 12, cât are un an, descoperim surpriză. 3,5 ani. Acest lucru ne face să privim textul sacru ca o variabilă ce se modifică în funcție de utilizator, așa cum fac programatorii de software. Datele sunt constante în orice matrice, dar în funcție de utilizator, ele capătă valori diferite. Mi-ar plăcea să-ți prezint și alte expresii profetice ale textului sacru, dar ar fi prea mult pentru acum. Așa că te aștept la o prezentare viitoare unde vom privi și alte simboluri sacre ce ne pot ajuta în dezvoltarea spirituală și personală a fiecare dintre noi. Știți deja, sunt Eusebiu Voinea, like-torker și antrenor mental. Și te invit să dai like, să distribui acest material dacă ți-a plăcut și îl consideri util pentru a-l vedea și prietenii tăi, ca împreună să putem să trecem spre o lume nouă, spre o lume mai bună. Pentru aceasta îți doresc multă binecuvântare